3. 1, 2, 3 și... Și eu. Nu știu ce a fost. Ciocan, nu? 1, 2, 3. 1, 2, 3 și... Nu părut bine. 3. 3. 6. Mai iau cu roșu. Mai stau o tură. Mai stai o tură. Mai dau eu acum, nu? O da tot 6. 1. Mai stau o tură. Tot 6. Mai stai o tură. 5. 5. Mai stau o tură. Vai, 5. Mai scos unul și el. 4. Cred că te bat. 3. Mai stau o tură. Hai, te Nu că am dau dat doi. 4. A! Da 3. 5. Hai, bine. Trebuie să dăm 2. Aaaa! Am câștigat poponica! Yay! Da, dar care vine?